A apărut primul număr al catalogului mediatic ortodox. Lucrarea a fost publicată recent la editura Basilica și cuprinde date statistice, ilustrații și informații tehnice actualizate privind utilizarea mijloacelor moderne de comunicare în activitatea unităților bisericești din Patriarhia Română. La această ediție a catalogului mediatic ortodox au lucrat timp de un an mai mulți angajați ai publicațiilor Lumina și este singura lucrare de acest gen de la noi din țară. Lucrarea a fost realizată pe baza datelor primite de la centrele eparhiale din țară și din străinătate. Coordonatorul lucrării este părintele Nicolae Dascălu, directorul publicațiilor Lumina. Această ediție 2017 a catalogului mediatic ortodox este o noutate, este o premieră, deci până acum nu a mai apărut un volum asemănător. Acest volum conține date tehnice, am putea spune, deci nu este spectaculos din punctul acesta de vedere al conținutului, dar în același timp noi spunem că este spectaculos din punct de vedere al bogăției, al diversității activității mediatice a Bisericii Ortodoxe Române. Lucrarea cuprinde informații despre periodicele editate de centrele eparhiale, apoi de protopopiate parohii, mănăstiri, școli teologice și asociații creștine. Au fost colectate date și despre site-urile web din țară și străinătate, precum și despre emisiunile de profil difuzate de radiouri sau televiziuni. Catalogul conține publicații scrise, conține de asemenea posturi de radio, de televiziune, deci este un singur post de televiziune al Bisericii Ortodoxe Române, postul de televiziune Trinitas TV, și apoi multe site-uri web și pagini în rețele de socializare. Noi am organizat acest catalog pe baza structurii administrative a Bisericii Ortodoxe Române, adică la nivelul central al Patriarhiei Române, începând cu centrul de presă Basilica, cu cele 5 componente ale sale, apoi pe mitropolii, pe arhiepiscopii, episcopii, și catalogul conține atât activitatea mediatică a eparhiilor din țară, cât și a celor din diaspora. Cred eu că la nivelul anului 2017 acesta este un document statistic de referință. De la acesta se pornește și în anii viitori, desigur că ne vom putea raporta și în privința organizării datelor și în privința, știu eu, a acribiei de cercetare în teritoriu, astfel încât spunem că volumul este o noutate și în același timp o invitație la cooperare. Volumul poate fi găsit în magazinele de carte bisericească din Arhiepiscopia Bucureștilor sau poate fi comandat pe site-ul colportaj.ro.